Ce mă? Luăm aripi de 2 și cartofi. Bag, bag. 2 aripi, 4, 6 aripi. Iau bine de la mașină, nebunul. E la aici, mă. Uite mă și tu. Dai de noi. Și partea asta aici? Nu, aici nu. Acolo nu. Sau stai acolo și Dacă e... suntem doi, Bă, pe noi suntem 3. Păi și stă colegul aici. Păi da, mă, dar zis că sunt 2. Eu n-aș face scaunul aici, mă. Aici a fost pentru luminiță, nu știu. Unde plecăm, mă? De Volcele. În picior de bani. În picior de bani, vrei de bani? Bă! Citește. Înțelegem, nu pot. Ia dă-mă un cod. Ce să dau, mă? Dă-mă telefonul să mă rău, că nu mai am număr. Nu mai filma, dar nu trec. Dă-mă un pic să-o sun pe Ioana să-mi zic eu. Nu mai sună, lasă. Rezolv eu. Nu mai rezolvă. Am văzut că te despart de ea și... Avem nevoie de mine pe acolo? Băi, Dă-mă, hai mă, că nu mai am memorie. hai că filmul ăsta-l vreau și eu acasă.